Salut, eu sunt Dr. Aishu și bun venit la un nou episod de pe acest canal. Este unul de promovări. Vreau să-i fac prima dată o promovare lui Mr. Ștefi 24 care are 3 abonați și vă rog să vă abonați și la el pe canal. Da, a făcut primul meu episod cu Slither și cred că va mai face și să vă abonați la el, ok? Și acum o să intru la un alt canal. Da, a doua promovare se cuvine lui XX Sabinul 367XX. Face o treabă destul de bună, uitați. Și să vă abonați și la el, are 50 de abonați și cred că mai poate să mai strângă. Da, face și promovări, a făcut o promovare. Și acum a treia promovare. A treia promovare îi se cuvine lui KMNDBR, care are 46 de abonați, face promovare la 2 abonați și în principal face vloguri. E destul de interesant. Și da, cam acesta a fost episodul de promovări și vreau să spun că de acum încolo nu mai fac abonări promovări pe reciproc, adică mi-aduceți 5 abonați, vă fac promovare sau puteți alege intro-ul. Și vă mulțumesc pentru comentariile frumoase despre intro și ne vedem data viitoare, pa, pa!